Salutare prieteni, chiar și neprieteni și bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Urmează un video cu un mesaj extraordinar de important pentru umanitatea noastră, mesaj ce a fost primit în anul 1975 și pe care îl puteți găsi în cartea Designul Inteligent, pe care o puteți descărca gratuit din linkul oferit în descriere. Cu toate că acest mesaj pare destul de înfricoșător la prima vedere, o să vedeți că încă există speranță pentru umanitatea noastră. De asemenea, dacă doriți să înțelegeți mai bine imaginea de ansamblu, vă invit să urmăriți și celelalte videouri de pe canal, care sunt în mare legătură unul cu celălalt. Dar haideți să pornim chiar acum cu acest mare avertisment de la Elohim, creatorii noștri, legat de viitorul nostru al tuturor. Eu, Jehova, prin intermediul cuvintelor profetului meu, Rael, mă adresez tuturor oamenilor de pe pământ. Este, din păcate, doar o șansă dintr-o sută ca omenirea să nu se autodistrugă și fiecare raelian trebuie să acționeze ca și cum omenirea va fi îndeajuns de înțeleaptă pentru a înțelege și a se agăța de această minusculă șansă de a scăpa de cataclismul final, așa încât să intre în epoca de aur. Și mai mult, fiecare raelian, prin munca sa de trezire a minților, contribuie la această întărire a infimei șanse de supraviețuire, împiedicând-o să devină chiar și mai slabă. Este imposibil să prezici viitorul și de aceea este imposibil să călătorești în timp, dar este întotdeauna posibil să prezici viitorul unei entități biologice. Dacă o femeie primitivă este inseminată de către un om de știință, ultimul poate prezice viitorul acestei femei. El poate prezice că în 9 luni ea va da naștere unui copil și poate merge chiar mai departe și să determine sexul copilului. În același fel, noi, care suntem obișnuiți să creăm viață pe o infinitate de planete, știm ce urmează să se întâmple cu o omenire care a atins nivelul vostru de tehnologie, fără a atinge și echivalentul nivelului de înțelepciune. Din această cauză, cu toate că nu putem prezice viitorul indivizilor, putem prezice ce urmează să se întâmple în mod normal cu un organism viu în timpul perioadei gestante sau cu o omenire în cursul dezvoltării ei. Atunci când prima celulă este creată în uterul mamei, prin întâlnirea spermatozoidului și a ovulului, această primă celulă conține toate informațiile necesare pentru a crea ființa completă în stare să realizeze o mulțime de funcții. Și cu cât celulele sunt mai numeroase, cu atât mai numeroase vor fi și funcțiile dezvoltate. Numărul de funcții este proporțional cu numărul de celule obținut prin diviziuni succesive până când copilul este gata să se nască și doar atunci el devine un organism complet cu toate organele care vor fi cerute pentru efectuarea tuturor funcțiilor care îi vor satisface toate nevoile. Este exact același lucru și pentru o omenire, considerând fiecare om ca fiind o celulă a unei imense ființe în perioada de gestație. Numărul de funcții, de descoperiri și nivelul tehnologic al umanității sunt proporționale cu numărul oamenilor. În acest fel, putem prezice cu ușurință că anii apocalipsei vor fi atinși atunci când omul va putea să-i facă pe orbi să-și recapete vederea prin intermediul protezelor electronice, atunci când vocea omului va fi purtată peste oceane prin intermediul sateliților de comunicații și când omul va fi egalul celor pe care i-a luat greșit de Dumnezei prin crearea de ființe sintetice în laboratoare și așa mai departe. Toate aceste predicții constau într-o cunoaștere în profunzime a biologiei speciilor. Noi știm că un fetus își va dezvolta ochii într-o anumită lună a creșterii sale și organele sexuale într-o altă lună, iar aceeași regulă se aplică tuturor speciilor care se dezvoltă. Noi știm că va face descoperiri care să-i permită realizarea unor anumite îndemânări științifice după anumite sute sau mii de ani. Este exact același lucru.
Noi am dictat mesajele noastre profeților din vechime pentru a fi recunoscuți de către oameni atunci când va veni timpul să ne arătăm deschiși, fără ca asta să implice crearea de noi religii deiste, adică atunci când toți oamenii vor fi capabili să înțeleagă. Printre aceste texte este și Apocalipsa pe care am dictat-o lui Ioan. I-am arătat prin intermediul unui vizualizator similar televizoarelor voastre evenimentele care se vor putea întâmpla oamenilor atunci când aceștia vor atinge anii Apocalipsei. Textul Apocalipsei lui Ioan a fost din păcate împovărat și distorsionat de către traducătorii primitivi, care nu puteau fi altceva decât oameni cu frica de Dumnezeu. Ioan își începe povestea spunând despre întâlnirea sa cu noi. Am fost în duh în zi de duminică și am auzit în urma mea glas mare de trâmbiță. Apocalipsa, capitolul 1, versetul 10. Aici el explică faptul că încerca să comunice cu noi telepatic. Asta înseamnă ceea ce el descrie că am fost în duh duminica, referindu-se la noi ca la ziua Domnului, că auzea o voce metalică precum o trâmbiță. Asta este ceea ce voi toți știți, sunetul produs de un megafon electric. Apoi Ioan se întoarce pentru a vedea ce este în spatele său. Și m-am întors să văd al cui este glasul care vorbea cu mine și întorcându-mă am văzut 7 sfeșnice de aur și în mijlocul sfeșnicelor pe cineva asemănător cu Fiul omului, îmbrăcat în veșmânt lung până la picioare și încins pe sub sân cu un brâu de aur. Capul lui și părul lui erau albe ca lână albă și ca zăpada și ochii lui ca para focului, picioarele lui erau asemenea ramei arse în cuptor, iar glasul lui era ca un vuiet de ape multe. În mâna lui cea dreaptă avea 7 stele și din gura lui ieșea o sabie ascuțită cu 2 tăișuri, iar fața lui era ca soarele care strălucește în puterea lui. Apocalipsa, capitolul 1, versetele 12-16. Ioan văzuse 7 mașini zburătoare făcute din metal auriu, adică 7 sfeșnice, în mijlocul cărora stătea o ființă mică. Cineva asemănea cu Fiul omului, echipat cu un costum de zbor care era mulat pe corpul său până pe picioare și purta o centură largă. Pielea lui și părul său sunt albe, casca sa era echipată cu 2 mici proiectoare pe care Ioan le-a interpretat greșit ca fiind ochi. Picioarele lui stăteau pe 2 pingele etanșe din metal galben și vorbea cu o voce puternică, glas mare de trâmbiță. În mâna sa, micuța persoană ținea un aparat făcut din 7 semnale luminoase care erau unite cu cele 7 nave plasate lângă el. Sabia ascuțită cu 2 tăișuri este de fapt un detaliu adăugat de către traducătorii temători de Dumnezeu pentru a crește puterea Dumnezeului și frica de Dumnezeu a primilor creștini. Micuța persoană care a apărut în fața lui Ioan era într-adevăr unul dintre noi. Ioan, copleșit de frică, a căzut cu fața la pământ. Și când l-am văzut, am căzut la picioarele lui ca un mort și el a pus mâna dreaptă peste mine, zicând: Nu te teme, eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă și cel ce sunt viu. Am fost mort și iată sunt viu în vecii vecilor și am cheile vieții și ale iadului. Scrie deci cele ce ai văzut și cele ce sunt și cele ce au să fie după acestea. Noi am cerut lui Ioan să se scoale și i-am spus că trebuie să scrie tot ceea ce a văzut și tot ce îi va fi dictat, așa cât oamenii să poată găsi aceste scrieri atunci când va veni timpul. I-am spus că noi suntem primii și ultimii, adică primii pe pământ și ultimii dacă oamenii se vor autodistruge în momentul în care vor descoperi energiile care să le permită să facă asta. I-am explicat că cel care îi vorbea a cunoscut moartea, dar că fusese recreat, mulțumită procesului explicat în primul mesaj, care ne permite să trăim veșnic prin intermediul mai multor corpuri.
După aceea m-am uitat și iată, o ușă era deschisă în cer și glasul cel dintâi, glasul ca de trâmbiță pe care l-am auzit vorbind cu mine, mi-a zis: "Suie-te aici și îți voi arăta cele ce trebuie să fie după acestea." Îndată am fost în duh și iată, un tron era în cer și pe tron ședea cineva. Apocalipsa, capitolul 4, versetele 1-2. Ioan vede o ușă deschisă în cer. Ușa uneia dintre navele noastre este deschisă și este dusă înăuntru cu ajutorul unei raze purtătoare. Acest lucru este total de neînțeles pentru el și de aceea a zis în duh. Aici el îl vede pe cineva stând pe un tron și în prejurul lui un total de alți 24 de veșnici stând de asemenea pe tronuri. Eu, Jehova, eram această persoană care stătea pe tron și în jurul meu stăteau 24 de alți veșnici, reprezentând Consiliul Veșnicilor, corpul guvernant al planetei noastre. Apoi m-am întors către aparatul destinat vizualizării gândurilor, iar el a văzut ce se va întâmpla în mod normal cu omenirea și de asemenea ce se va întâmpla atunci când timpul va veni. Și m-am uitat și iată un cal alb și cel care ședea pe el avea un arc și s-a dat lui cununa și a pornit ca un biruitor ca să biruiască. Apocalipsa, capitolul 6, versetul 2. Asta are legătură cu prima din cele 7 peceți sau, dacă preferi, cele 7 capitole ale istoriei umanității. Acesta este de fapt triumful creștinătății pe pământ și care va permite Vechiului Testament să fie revelat tuturor. Apoi, cea de-a doua pecete este deschisă și a ieșit un alt cal, roșu ca focul, și celui ce ședea pe el i s-a dat să ia pacea de pe pământ, ca oamenii să se înjunghe între ei, și o sabie mare i s-a dat. Apocalipsa, capitolul 6, versetul 4. Acest cal roșu reprezintă războaiele religioase și războaiele în general, care vor fi una dintre principalele cauze în întârzierea creșterii numerice a oamenilor. Apoi, a treia pecete vine. Și m-am uitat și iată un cal negru și cel care ședea pe el avea un cântar în mâna lui. Și am auzit în mijlocul celor 4 ființe ca un glas care zicea: "Măsura de grâu 1 dinar și 3 măsuri de orz 1 dinar, dar de un de lemn și de vin să nu te atingi." Revelații, capitolul 6, versetul 5. Calul negru reprezintă foametea care va lua un considerabil număr de vieți până ca omenirea să-și rezolve problemele. Iar după aceasta vine cea de-a 4-a pecete. Și m-am uitat și iată un cal galben vânat și numele lui celui ce ședea pe el era Moartea. Revelații, capitolul 6, versetul 8, Apocalipsa. Acest cal galben reprezintă marile epidemii și plăgile multor altora care au decimat omenirea. Apoi, cea de-a 5-a pecete este spartă. Și când a deschis pecetea a 5-a, am văzut sub jertfelnic sufletul celor înjunghiați pentru cuvântul lui Dumnezeu și pentru mărturia pe care au dat-o. Și strigau cu glas mare și ziceau: "Până când, stăpâne sfinte și adevărate, nu vei judeca și nu vei răzbuna sângele nostru față de cei ce locuiesc pe pământ?" Și fiecăruia dintre ei i s-a dat câte un veșmânt alb și li s-a spus să stea în tihnă încă puțină vreme, până când vor împlini numărul celor împreună slujitori cu cei și frații lor, cei ce aveau să fie omorâți ca și ei. Această scenă reprezintă ce s-a întâmplat atunci când mari profeți care trăiau veșnic în compania noastră pe planeta noastră ne-au cerut să le permitem oamenilor care au dus o viață pozitivă să fie recreați înainte de judecata de apoi. Am dat permisiunea pentru ca un număr de câteva mii de oameni de pe pământ să fie recreați pentru a trăi printre noi, cu toate că în prima fază ne-am decis să le păstrăm codurile genetice pentru a-i recrea numai atunci când omenirea își va termina evoluția. Apoi, a 6-a pecete este deschisă.
Și m-am uitat când a deschis pecetea a șasea și s-a făcut cu tremur mare, soarele s-a făcut negru ca un sac de păr și luna întreagă s-a făcut ca sângele. Și stelele cerului au căzut pe pământ, precum smochinul își leapădă smochinele sale verzi când este zguduit de vijelie. Iar cerul s-a dat în lături, ca o carte de piele pe care o faci sul și toți munții și toate insulele s-au mișcat din locurile lor. Și împărații pământului și domnii și căpetenile oștirilor și bogații și cei puternici și toți robii și toți slobozii s-au ascuns în peșteri și în stâncile munților. Apocalipsa, capitolul 6, versetele 12-15. A șasea pecete reprezintă pericolul final pentru omenire, cel mai mare pericol, cel care o poate distruge complet, războiul atomic. Marele cutremur este explozia în sine, soarele negru este întunecarea cerului de către ciuperca atomică, iar căderea cenușei pe care cu toții o știți va întuneca luna. Cerul făcut sul este atunci când norii sunt îndepărtați de către supratensiunea bruscă a aerului fierbinte rezultat din explozie. Oamenii ascunși în peșterile munților sunt oamenii care se adăpostesc în buncărele antinucleare. Este în cazul acestui cataclism, dacă va fi să se întâmple, ca acei oameni care l-au urmat pe profetul nostru să fie salvați. Acei oameni care vor avea codul genetic transmis după ce au citit sau au auzit despre mesaje. Acei oameni vor fi selectați de către imensul nostru computer, cel care îi supraveghează pe toți oamenii de la concepție și până la moarte. Și am văzut un alt înger care se ridica de la răsăritul soarelui și avea pecetea viului Dumnezeu. Îngerul a strigat cu glas puternic către cei 4 îngeri, cărora li s-a dat să vătăme pământul și marea, zicând: nu vătămați pământul, nici marea, nici copacii, până ce nu vom pecetlui pe frunțile lor, pe robii Dumnezeului nostru. Apocalipsa, capitolul 7, versetele 2-3. Oamenii care vor fi pecetluiți pe frunțile lor vor fi cei care vor avea planul celular transmis prin contactul manual dintre profetul nostru și osul frunților lor, care conține cel mai pur și mai exact cod genetic. Totalul celor care vor fi pecetluiți pe frunte va fi apropiat de 144.000, număr care va include oamenii deja recreați pe planeta noastră, acei oameni care au dus o viață dedicată înfloririi umanității fără să fie auzit măcar de mesaje și de asemenea pe acei oameni care îl vor recunoaște pe Rael ca pe mesagerul nostru după ce aceștia au citit mesajele. Atâta timp cât numărul acestor oameni nu va atinge numărul de 144.000, vă vom ajuta să amânați cataclismul final pentru a avea un număr suficient pentru a implanta o nouă generație pe pământ, atunci când va deveni din nou un loc propice pentru ca oamenii să trăiască. Dacă a 6-a pecete reprezintă descoperirea și prima folosire a bombei nucleare, a 7-a pecete reprezintă cataclismul final, un război atomic mondial care se va încheia cu distrugerea vieții de pe Terra. Când prima trâmbiță a celei de-a 7-a pecete s-a auzit și s-a pornit grindina și foc amestecat cu sânge și au căzut pe pământ, și a ars din pământ a 3-a parte și a ars din copaci a 3-a parte, iar iarba verde a ars de tot. Apocalipsa, capitolul 8, versetul 7. O treime din pământ este arsă de către radioactivitate, copacii și iarba verde nu mai cresc. A trâmbițat apoi al 2-lea înger și, ca un munte mare arzând în flăcări, s-a prăbușit în mare și a 3-a parte din mare s-a prefăcut în sânge și a pierit a 3-a parte din făpturile cu viață în ele, care sunt în mare, și a 3-a parte din corăbii s-a sfărâmat. Apocalipsa, capitolul 8, versetele 8-9. Explozia produce o imensă erupție de lavă care se scurge în ocean, distrugând o treime din viața marină și o treime din embarcațiuni. Și a trâmbițat al 3-lea înger și a căzut din cer o stea uriașă, arzând ca o făclie,
și a căzut peste a treia parte din râuri și peste izvoarele apelor. Și a treia parte din ape s-a făcut ca pelinul și mulți dintre oameni au murit din pricina apelor, pentru că se făcuseră amare. Apocalipsa, capitolul 8, versetele 10-11. Exploziile atomice urmate ca replică la primul atac, marile rachete, marile stele care cad din cer, cad peste tot. Cea mai mare parte din apa potabilă devine poluată și mulți oameni mor din cauza ei. Și a trâmbițat al patrulea înger și a fost lovită a treia parte din soare și a treia parte din lună și a treia parte din stele, ca să fie întunecată a treia parte a lor și ziua să-și piardă din lumină a treia parte și noaptea tot așa. Apocalipsa, capitolul 8, versetul 12. Praful și cenușa ridicate de către exploziile nucleare succesive sunt așa de dense încât cerul devine întunecat, acoperând soarele, luna și stelele, ceea ce dă impresia că ziua și noaptea sunt mai scurte. Și a trâmbițat al cincelea înger și am văzut o stea căzută din cer pe pământ și i s-a dat cheia fântânii adâncului. Și a deschis fântâna adâncului și fum s-a ridicat din fântână ca fumul unui cuptor mare și soarele și văzduhul s-au întunecat de fumul fântânii. Apocalipsa, capitolul 9, versetele 1-2. Aceasta este descrierea unei rachete teleghidate care cade și a ciupercii de fum pe care aceasta o creează. Și din fum au ieșit lăcuste pe pământ și li s-a dat lor puterea precum au puterea scorpiile pământului. Și li s-a poruncit să nu vatăme iarba pământului și nici o verdeață și niciun copac, fără numai pe oamenii care nu au peceta lui Dumnezeu pe frunțile lor. Și nu li s-a cerut ca să-i omoare, ci ca să fie chinuiți 5 luni, și chinul lor este la fel ca chinul scorpiei când a înțepat pe om. Și în zilele acelea vor căuta oamenii moartea și nu o vor afla și vor dori să moară. Moartea însă va fugi de ei. Apocalipsa, capitolul 9, versetul 3. Lăcustele sunt avioanele încărcate cu bombele atomice care vor cădea asupra marilor orașe și, datorită expunerilor la radioactivitate, vor pricinui suferințe teribile acelor oameni care vor supraviețui exploziilor. Ei vor fi otrăviți de către radioactivitate, la fel ca și în cazul înțepării de către un scorpion. Iar înfățișarea lăcustelor era asemenea unor cai pregătiți pentru război. Pe capetele lor aveau cununi ca de aur și fețele lor erau ca niște fețe de oameni. Și aveau păr ca părul de femei și dinții lor erau ca dinții leilor. Și aveau platoșe ca platoșele de fier, iar vuietul aripilor lor era la fel ca vuietul unor mulțimi de care și cai care aleargă la luptă. Și aveau cozi și bolduri asemănătoare scorpiilor și puterea lor e în cozile lor ca să vătăme pe oameni 5 luni. Apocalipsa, capitolul 9, versetele 7-10. Aceste lăcuste, acoperite cu metal, arătau ca niște cai care merg la război în ochii unui om primitiv. Ele aveau un cockpit în interiorul căruia se poate vedea o față de om, precum niște fețe de oameni, și zburând la înălțimi foarte mari, aveau o dâră de fum alb pe care Ioan o numește păr, iar cozile lor reprezintă rachetele teleghitate remorcate sub aripile lor. Platoșele de fier reprezintă fuselajul, iar zgomotul vine de la motoarele cu reacție, după cum bine le cunoașteți. Puterea din cozile ca ale scorpionilor este reprezentată de către radiațiile produse de rachetele care sunt lansate asupra populației țărilor atacate. Și a trâmbițat al 6-lea înger și am auzit un glas din cele 4 cornuri ale altarului de aur, care este înaintea lui Jehova. Apocalipsa, capitolul 9, versetul 13. Ioan descrie cele 4 difuzoare localizate în fața mea în timp ce îl făceam să vadă asta. Și așa am văzut în vedenie caii și pe cei care ședeau pe ei, având platoșe ca de foc și de achint și de pucioasă, iar capetele cailor
semănau cu capetele leilor și din gurile lor ieșea foc și fum și pucioasă. De aceste 3 plăgi, de focul și de fumul și de pucioasa care ieșea din gurile lor, a fost ucisă a 3-a parte din oameni. Pentru că puterea cailor este în gura lor și în cozile lor, căci cozile lor sunt asemenea șerpilor, având capete și cu acestea vată-mă. Revelații, Apocalipsa, capitolul 9, versetele 17-19. Din nou, asta este descrierea mai multor avioane. Capetele cailor sunt motoarele cu reacție din care ies flăcările și fumul. Coada cu capetele care vatămă reprezintă rachetele nucleare și poți înțelege că, de fapt, capetele se referă la vârful rachetelor, indiferent că acestea sunt teleghidate sau nu. I-am dat lui Ioan cea mai detaliată descriere posibilă, iar această poveste reflectă ceea ce el a putut vedea cu ochii săi primitivi. Luați aceeași poveste și spuneți-o unui indian amazonian, iar apoi rugați-l să o scrie în propriile lui cuvinte și veți obține aproximativ același tip de amintire și chiar mai mult dacă le cereți altor 10 membri ai tribului său să transcrie povestea în timp ce primul om nu este prezent. Și când au vorbit cele 7 tunete, vroiam să scriu, dar am auzit o voce care zicea din cer: pecetluiește cele ce au spus cele 7 tunete și nu le scrie. Apocalipsa, capitolul 10, versetul 4. În acel moment, noi i-am arătat clar lui Ioan că nu există niciun Dumnezeu și că eram oameni la fel ca și el și am explicat de asemenea că trebuie să țină asta secret și să nu o scrie pentru a nu crea o mare confuzie printre oamenii care încă aveau nevoie de o bază pe care să se sprijine până în ziua în care omenirea va atinge nivelul suficient de tehnologie care le va permite tuturor să poată înțelege ceea ce spuneam noi. Ci în zilele când va grăi al 7-lea înger, când va fi să trâmbițeze, atunci va fi săvârșită taina lui Dumnezeu, precum bine a vestit robilor săi, prorocilor. Apocalipsa, capitolul 10, versetul 7. I-am explicat cu exactitate că atunci când va veni timpul, omul va înțelege că nu există niciun Dumnezeu și pe aceeași cale va înțelege de asemenea că noi am fost creatorii umanității. Fiindcă diavolul a coborât la voi având mânie mare, căci știe că timpul lui e scurt. Apocalipsa, capitolul 12, versetul 12. Alegerea între autodistrugere și intrarea în epoca de aur este ultimul pas decisiv care va dovedi dacă Satan a avut dreptate spunând: din om numai răul poate ieși. Dacă omenirea depășește cu succes ultima ispită și reușește să obțină dezarmamentul total pe planetă, atunci oamenii se vor dovedi vrednici de a primi moștenirea noastră din moment ce vor arăta că sunt non-violenți. Bestia, care este descrisă mai departe în text, reprezintă pur și simplu descoperirea energiei atomice și folosirea sa în scopuri războinice. Aici este înțelepciunea. Cine are priceperea să socotească numărul fiarei, căci este un număr de om, și numărul ei este 666. Apocalipsa, capitolul 13, versetul 18. De fapt, 666 este numărul generațiilor care au existat pe pământ din momentul creației primilor oameni în laboratoarele originale. Primii oameni au fost creați acum aproximativ 13.000 de ani, iar o generație umană este estimată la o medie de 20 de ani. Deci, dacă se multiplică 666 cu 20, rezultă 13.320 de ani. Generația născută la începutul anilor Apocalipsei în 1945 al erei creștine a fost de fapt a 666 de la momentul creației primilor oameni într-un laborator de către Elohim.
Această generație coincide precis cu prima folosire a energiei nucleare în scopuri destructive la Hiroshima pe data de 6 august 1945. Încă o dată, interpretarea nu a fost cerută pentru a înțelege. Oricine trebuie doar să citească ceea ce a fost scris. 666 era efectiv numărul de om, numărul oamenilor care s-au născut începând de la creație, în alte cuvinte, numărul de generații. Și s-au pornit fulgere și vuiete și tunete și s-a făcut cutremur mare, așa cum nu a mai fost de când este omul pe pământ un cutremur atât de puternic. Apocalipsa, capitolul 16, versetul 18. Post-șocurile unei explozii atomice sunt înspăimântătoare și cresc dacă urmează o reacție în lanț. Și toate insulele pieiră și munții nu se mai aflară. Apocalipsa, capitolul 16, versetul 20. Monstruoasa explozie datorată reacției în lanț va deplasa continentele cu brutalitate, înghițând insulele și va mătura munții ca pe niște fire de paie. Și grindina mare cât talentul se prăvăli din cer peste oameni. Apocalipsa, capitolul 16, versetul 21. În acele părți ale pământului neatinse de către bombe, stânci cad din cer la mii de kilometri distanță de unde căzuseră bombele. Și am văzut cer nou și pământ nou, căci cerul cel dintâi și pământul cel dintâi au trecut și marea nu mai este. Apocalipsa, capitolul 21, versetul 1. Ioan a văzut cum arăta pământul în timp ce stătea într-o rachetă lansată de la sol. Îi se părea că pământul era cel care se retrăgea decât faptul că racheta însă se depărta. Apoi, racheta călătorește pe un cer înstelat, lucru nefamiliar unui om de pe pământ, un cer nou. După aceea, naveta spațială atinge o altă planetă, un pământ nou. Și am văzut cetatea sfântă, noul Ierusalim, pogorându-se din cer de la Jehova, gătită ca o mireasă, împodobită pentru mirele ei. Apocalipsa, capitolul 21, versetul 2. Apoi, omul primitiv are senzația opusă decolării. Nava aterizează și asta îi dă impresia că însăși planeta se mișcă către el. Evident că se întâmpla tocmai contrariul. Și am auzit din tron un glas puternic care zicea: iată cortul lui Jehova este cu oamenii și el va sălășlui cu ei și ei vor fi poporul său și însuși Jehova va fi cu ei. Apocalipsa, capitolul 21, versetul 3. Și va șterge orice lacrimă din ochii lor și moarte nu va mai fi, nici plângere, nici strigăt, nici durere nu vor mai fi, căci cele dintâi au trecut. Apocalipsa, capitolul 21, versetul 4. Aceasta este descrierea planetei veșnicilor, acolo unde toți oamenii salvați de cataclismul final vor aștepta ca atmosfera Pământului să se liniștească pentru a fi reimplantată o altă civilizație de oameni pașnici. Acesta este rezultatul cu care omenirea se confruntă dacă nu atinge un nivel de înțelepciune echivalent cu nivelul de tehnologie. Toate acestea au fost văzute de un primitiv, căci în comparație cu noi, Ioan era foarte primitiv, la fel cum au fost și Moise și Isus, după cum au fost toți profeții noștri, până le-am dat suficiente informații pentru a fi în stare să înțeleagă că tot ceea ce făcusem era de fapt dobândirea unei anumite măestrii în arta transformării materiei. Cei mai avansați savanți de-ai voștri pot fi considerați de asemenea primitivi în comparație cu noi, la fel cum și indienii din Amazon pot fi considerați primitivi față de oamenii de știință de la Cape Canaveral. Așa că la tot ceea ce Ioan a privit, el s-a uitat cu ochii unui om primitiv. Asta este, din păcate, ceea ce o așteaptă pe omenire cu o probabilitate de reușită de 99%. Așa că toți dintre voi care ne recunosc ca pe creatorii voștri și care îl recunosc pe Rael ca fiind ultimul nostru mesager pe pământ, toți aceștia trebuie să
votați pentru a vă asigura că omenirea se va agăța de această mică șansă prin revelarea mesajelor noastre întregii omeniri. Dacă faceți lucrul acesta, puteți trăi în pace și încercând în tot acest timp să vă dezvoltați și să vă realizați chiar și mai mult, pentru că sunteți printre cei drepți, cei care fac tot ce le stă în putere, așa încât adevărul și non-violența să poată triumfa în cele din urmă, puteți să fiți asigurați de faptul că vă vom salva de cataclismul final dacă acesta se va întâmpla vreodată. Căutați iubirea, căutați fraternitatea, căutați inteligența, dar nu disperați dacă vedeți că marea majoritate a oamenilor rămân violenți, agresivi și stupizi. Din orice unghi ați privi asta, eforturile voastre vor fi recompensate. Fie că omenirea își va dezvolta o conștiință interplanetară și va intra în anii de aur, sau că planeta se va autodistruge, noi vă vom salva atunci așa încât să puteți reconstrui o lume nouă. Eu, Jehova, Alfa și Omega, cel care a fost primul pe pământ și care va fi de asemenea și ultimul, trimit acest mesaj tuturor oamenilor de pe Terra prin intermediul cuvintelor profetului meu, Rael, tuturor oamenilor pe care i-am creat și pe care am încercat să-i conducem către epoca de aur și pe care îi iubim ca și cum ar fi copiii noștri. Pace pe pământ tuturor oamenilor de bună credință și tuturor celor care doresc să fie fericiți. Moștenirea noastră este pregătită, să sperăm că pruncul nu va muri la naștere. E rândul vostru să mișcați. Oameni buni, aici se încheie acest video vital pentru noi toți. Dacă v-a plăcut și doriți să mai vedeți și altele, vă puteți abona și da click pe clopoțel pentru a primi toate notificările. Eu vă salut respectuos și până la următoarea întâlnire, sper să decideți să mișcați.